Tuturor, eu sunt Andrei, iar acum facem un nou episod de pe acest canal. Ok. Am mai jucat puțin, vedeți aici o stângă voastră. Gana. Acum se va rămâne. Dar n-am acceptat. What the hell? What the hell? Let's get them there. Note. Don't turn it blood. Done. Okay. Hide. Mamă, ce greu să mișc. Hai, mă. Așa, uite-l. Bun. Mergem direct cu speed. Ok, tu ești smart, tu ești deed. Și tot ce trebuie să facem să conducem bine. Să ne bușim cum am făcut și acum. Și să urmăm pe seria asta de motociclete sau chiar și mașini. Să vedem ce aici. Îmi place că e destul de realistic, nu e așa. Băgăm un speedeanu de ăsta. Ok, n-am putut să mă urmăm pe ăla. A, tot e bine. N-am... Completed. Da, frate, dacă să fac 7. Hai, încă una, hai. Ok, păi, cam terminat chestia asta. Ok, ți-am dat-o lui. Ok, hai, du-te. Uite, pe ăsta m-am bușturut. Ok. Bine. Uitați-vă că încercați să dea nu. Și mai avem foarte puțină viață. Haide. Mamă, cât de puțină viață mai avem. Vai. Bă, ați văzut chestia aia. De ce? Ok, nu e ok. Nu e lost că am câștigat. Uitați piciorul. Hai încă o dată. Frate, cum? Și vedeți acum ne bag mai rapid. Dați și mai un alt pistol. Ok. Cang. Ok. Ok, am făcut o misiune. Care nu știu porcărie. Ați văzut? Ce ușor.
Asta a fost foarte, foarte tare. Iată. Vreau să se mișca noastră. Doamne, cum? Vreau help. Nu vreau neapărat viață, nu că aveam puțină, dar 50. Haideți la... Nu cred, ce fail am dat. Măi, ce frumoasă. What? Nu ați văzut chestia asta? Ok. Haide. Mă scuzați că nu vreau... Bă, l-ați văzut fel acum a trecut. Oh my god. Oh my god, am terminat pe primul loc, frate. Am terminat pe locul ăla, mă. În sfârșit am terminat cu chestia asta. Și în sfârșit, uitați-vă. Doamne, a fost. Ok, am făcut 4 steluțe. 4 am ieșit pe locul 1, a fost totul bine și frumos. Ok, o să mai filmez. King. Ok, pardon. Nu uitați să-mi cumpăr armă. Asta e. Ce proastă armă asta, băi, frate. Și are și foarte puține glanțe. Ce să fac? Ați văzut ce făceam ca să nu bat în fel. Ceva de genul nou să mă duc în vieți. Și vă spune de mami m-a bătut ăla. Yay! Am cât de mult m-a scos din viață. Nu-i bine. Vreau revanș, fraiere. Mission completed. Care misiunea completat-o, man? Ăla-i 51 viață, cam puțin. Ți se pare? Nu mă las voi pe mine, mă. Să-ți mă mui pe lângă mine, mă. Te duci, băi. Bă! Uitați-vă și voi. Băi, frate, băi. Băi, friendelină, mă. Ok. One să tu, sunt pe one chestie. Ăla te tuțu, one. Ok.
Ok. Să mai jucăm o dată. După aia, adică, să ne luăm acea armă. Deci am luat, voi vedeți. O torpedă. Gata. Stai ce? 4.000! Plăsesem 4.500. Fuck you. De 1060. De free grade. 800. King. Bam. Ok. Băgați piciorul. Am bă ce toate ușurile. Ok, deci practic nu putem lua nimic. Vai. Fac ce încerc să fac la asta. Mai aveam de făcut. Deci 4 combo. Nu pot. 60, 50. Ok, dar mă scrie și el zice viața. Bă, voi vedeți că trecea efectiv prin tine. Pata! Care-i logica? Hai că nu mai avem nici. Și hai că e bine, hai că e bine. Chiar foarte bine. Haideți suplică pe aia. Hai mă, de ce nu explica? Ăla-i. Hai bă, nu, bă, da. Ce-ai făcut? What the? Ce-am făcut eu de fapt? Tub life. Ce te scomor? Ok, am făcut combo double. Am să fac cu 4. Bă, da! Stai, stai. Ai cu... Ok, 2. 3, 4, 5, 6. Hai te rog, nu-l fac. Ăla-i tati. Bă, am făcut încă o misiune, mă. Ăla-i tătuțul, 6 chiar. 5, 6. 7, dă-i cubul, tătuțul. Trebuie să dau eu 1000, că dacă dau... Uitați cum m-a luat. Bă, dar am făcut încă misiunea. Bă, de ce nu mi-a pus misiunea? Ok, păi... Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și... Da, pa!